Avem acum, au venit fetele. Vai de mine! Hai, astea sunt fetele mele. Bună ziua! Vai, de suflet! Binele mele, vai de mine! Colărițele, uite-o mă, Pata, uite-o mă cât de rușată și frumoasă e. Rosalinda, uite ce rochiță frumoasă are. Asta este o... Mulțumesc frumos! Mulțumesc mult! Mulțumesc frumos! Vai, ce frumoasă sunt! Super! Colega mea e multă. Și felicitări. Da. Am găsit. Să știți că spre rușinea mea nu știam că dumneavoastră sunteți. Eu sunt de la Ploiești. De la Ploiești. Și nu s-a contat de da, și am văzut invitația. Deci Am venit de la chiar de la Smerie. Și știu că sunt am întrebat la... Și soțul și băiatul. Bine ați venit! Bine v-am găsit, felicitări. Mulțumesc, Mă bucur tare mult. Și eu mă bucur. mulțumesc! Bine ați venit! Am venit. Mulțumesc, mulțumesc! Ei sunt curatorii, Noua și Mirko. Așa. Bine ați venit! Felicitări. Stai că le pun eu. Da. Foarte bine, foarte bine. De română. Se văd pâine. Nu, asta nu se pune așa. Asta nu se pune așa. Așa? Așa? Așa, gata. Să gata foc. Sunt toate până acoperite. Păi nu avem ce să facem, că nu prea avem loc aici. Știi tu ce să faci, hai! Deci până la urmă, și totuși faceți o poză dumneavoastră legată, aranjați-vă, ați văzut și aici. La mine. Aici am văzut cum lucrești cu fotografie. Dar nu e rău nici asta. Dar nu după ce au făcut alții. Le spun mereu. Mulțumesc frumos! Ți-am și aici. Să rămâi ele. Mulțumim. La dată domnul profesor, acum am dat domnul. Bună ziua! Și bine ați venit! Mă bucur că suntem și astăzi împreună. De fapt, dacă ne uităm afară, este frumos. Aici, la galeria din Târgoviște,
framing art este frumos, așa că avem parte de un vernisaj excelent. Știm din scrierile lui Mark Twain, de fapt conceptul aparține lui Lao Tzu, dar este atribuit lui Mark Twain, că cele mai importante 2 zile ale omului ar fi prima ziua de naștere și a doua ziua în care și-a dat seama de ce s-a născut. Acum, dacă v-aș întreba cine știe că s-a născut, o să ridicați tot mâna. De ce? Pentru că prima zi ni s-a dăruit, practic. Noi acum, în timpul vieții, trebuie să cucerim și să luptăm pentru a doua zi. Asta se face prin ani de muncă, de cercetare, prin experiență, prin întrebări și, cred că cel mai important, prin voința de a lăsa vocea interioară să ne conducă. Dacă ne uităm la aceste tablouri, cred că participăm astăzi la cea de-a doua naștere. Acum, în aplauzele dumneavoastră, o să o prezint pe doamna Constantin Liliana din Ploiești. Noi știm ca un profesionist al dreptului, un avocat, dar există un moment în viață când tot ce învățăm sau tot ce ne pregătim se întâlnește cu ce suntem noi de fapt în realitate. Deci doamna Constantin, prin artă și-a găsit nu numai un limbaj de dialog, ci și, să zic, răspunsul la întrebarea de ce sunt eu aici. Adică dacă într-un mediu în care a fost, să zic, mai ostil, numai cu legi și ceva de genul, doamna acum se exprimă și se duce în partea cealaltă a poveștii, adică își construiește poveștile de viață. Nu stă numai, sau cum a stat până acum de a luptat pentru poveștile altora. Eu îi mulțumesc că a ales să vină aici la Framing Art. Sunt onorat ca administrator și mulțumesc și că a participat la 2 cursuri prin Asociația Culturală Alta Unește. Avem aici unul din mentor, domnul Bogdan Oprea. Celălalt mentor, domnul Paul Măguță, nu este prezent, dar vă salută, vă felicită și vă urează un drum plin de realizări. Vă mulțumesc și dumneavoastră și acum cine mai vorbește? Expoziția Lilianei Constantin ne invită într-un univers sensibil, unde florile, naturile statice și peisajele devin confesiuni pe pânză. Având-o ca studentă în cadrul cursului organizat de Asociația Culturală Arta Unește, am remarcat capacitatea dânsei de a surprinde nu doar detalii, ci însăși atmosfera unui loc. În ceea ce o privește, vă spun că ar putea fi cu adevărat definită de această deschidere pe care dânsa o are spre perfecționare. Are o dorință permanentă de a explora și de a-și șlefui talentul. O felicit pentru acest vernisaj și îi doresc un drum artistic plin de noi inspirații. Mulțumesc! Mulțumesc! Anul 2 la mine, pentru că el a luat vacanță, dacă nu știa, îi spun acum, a luat vacanță, deci a trecut în anul 2. A venit de câteva ori, n-a venit de multe ori, dar a venit de câteva ori la școala de artă Octavianică de Sun. Și mai devreme stăteam de vorbă și îmi zicea că e la început. Și zic, cum să fiți la început? Când cineva poate să facă o ulcică, cum este cea de aici, care are atâta lumină, nu e la început. Sigur că i-am zis că învățăm toată viața. Cine are autosuficiență a rămas pe o treaptă, chiar pe o treaptă de soclu, care probabil că e aplaudat,
a pierdut enorm, pentru că e bine să înveți și de la o furnică, și spun adesea lucrul ăsta, de la natură, de la cer. Învață e un domeniu care niciodată nu se termină. Așa că aveți încredere, puteți să faceți minuni, începeți să faceți. Și să știți că la început suntem toți. Și dumnealor, și eu, și dumneavoastră, ca să nu fim altfel, pe altă scară. Suntem toți la început și faptul că putem să învățăm e mare lucru. M-a uimit domnul Valentin Buliga, spunând că sunt importante 2 zile din viață. Eu de prima zi, vă rog să mă credeți, dacă cineva îmi dă premiul Nobel, habar n-am ce-am făcut. M-am născut, nu știu nimic. Și probabil că nici dumneavoastră. Faptul că am ajuns până aici, acolo e secretul, să ne bucurăm de ziua de astăzi. Ce a fost, a fost. Faptul că se prezintă astăzi, doamna, cu lucrările pe care le vedeți, asta înseamnă, sigur, și trecutul. Probabil că de-a lungul meseriei pe care o are încă, a avut multe cazuri. Din ele să știți că aproape nimic, ca să vedeți ce înseamnă și arta plastică. Nimic nu rămâne. Nu știu dacă noi suntem astăzi în 20, nu? Acum 10 ani pe 20, probabil că avem niște dosare. S-au dus precum frunzele toamna, de colo-colo. Lucrările pe care le vedeți au șansa de a rămâne și poate să vorbească generațiilor. Asta este marele câștig al artei. Și mai spuneam de curând într-un loc, nu întâmplător, marile muzee ale lumii, și nu numai, tezaurizează artă. De ce? De ce nu altceva? Pentru că arta are viață lungă și poate să vorbească în alt tip față de muzică, față de literatură. Opera de artă o citești imediat, indiferent de vârstă. Aveți nepoței, m-a adus lucrările unuia dintre ei și mă uitam și chiar i-am spus tăticului, zic să scrie pe ele data, pentru că la un moment dat când vor ajunge la 20, la 30, la 50 de ani, o să vadă ce a făcut. Nu se uită timpul acela prin prisma operei de artă. Vă mulțumim, sperăm să ne revedem cu astfel de prilejuri, să vă dea Dumnezeu sănătate și să vă bucurați și să ne bucurați cu munca dumneavoastră. Felicitări! Mulțumesc frumos! Eu o să citesc. Când susțin cauze, este foarte ușor să captez atenția publicului, chiar și 3 ore, fără notițe. Însă când este vorba despre mine, așa cum a spus și domnul profesor, emoțiile sunt. Și emoțiile au fost de când le-am adus aici în expoziție și am văzut acasă gol, tot acel gol l-am încărcat cu foarte multă emoție. Bună ziua tuturor și bine ați venit! Vă mulțumesc că ați ales să fiți alături de mine la acest moment special, prilejuit de vernisajul expoziției Gânduri create din lumină și culoare. Da, sunt de profesie avocat în barou Prahova, sunt din Ploiești și pot să vă spun că îmi pictez viața de când mă știu. Dintotdeauna am visat că pictez în marile muzee, nu pentru, poate că și pentru, dar în marile muzee pe care le-am vizitat și sunt fascinată de istoria artei. Pentru formarea în tainele artei am urmat școala de artă sub îndrumarea domnului profesor Mihai Șerbănescu, am frecventat cursurile de peisaj sub îndrumarea domnului profesor Bogdan Oprea și cursurile de natură statică sub îndrumarea domnului profesor Tiberiu Paul Mămuță. În cadrul Galeriei Framing Art și a Asociației Culturale Arta Morește, sub grija permanentă a domnului Valentin Buliga, am găsit un climat propice dezvoltării creativității. Creativitatea cere curaj,
spunea Henri Matisse. Iar expoziția Gânduri create din lumină și culoare exprimă poate cel mai bine modul în care se nasc lucrările mele. Fiecare peisaj, fiecare floare, pornește dintr-o emoție, dintr-o stare sau dintr-un moment de contemplație. Natura este pentru mine o sursă nesfârșită de inspirație, iar prin pictură încerc să surprind nu doar ceea ce văd, dar și ceea ce simt în fața frumuseții ei. Peisajele expuse aici sunt mai mult decât reprezentări ale unor locuri. Ele sunt invitație la liniște, la reflexie și la redeschiderea legăturii noastre cu natura. Lumina care modelează cerul, umbrele care dau profunzime pământului, culorile anotimpurilor pot deveni limbaj prin care încerc să transmit emoție și armonie. Natura statică și florile la rândul lor reprezintă fragilitatea și forța vieții în același timp. În delicatețea petalelor și bogăția culorilor descoper mereu motive de uimire și de bucurie. Fiecare floare are propria personalitate, propria lumină și propria poveste. În lucrările mele am ales exprimarea figurativă deoarece mi oferă posibilitatea de a păstra dialogul direct cu realitatea, dar și libertatea de a o interpreta prin sensibilitatea mea artistică. Astfel, ceea ce vedeți pe pânză este rezultatul întâlnirii dintre lumea exterioară și universul meu interior. Vă invit să priviți fiecare tablou cu sufletul deschis și să descoperiți propriile dumneavoastră gânduri create din lumină și culoare. Vă mulțumesc pentru prezență, pentru susținere și pentru interesul acordat artei. Vă doresc o zi plăcută și multă bucurie în călătoria prin această expoziție. Și vă invit să-mi lăsați în acest carnet, alături de gândurile mele și impresiile dumneavoastră. Mulțumesc mult! Acum ar trebui să vorbesc și eu puțin, fiindcă soția mea mi-a spus, zice, trebuie să vorbim despre lucrări. Dar nu lucrările face obiectul acestei expoziții, ci persoana care le-a făcut. Nu folosesc superlative, le puneți dumneavoastră. Este un om plin de sensibilitate și lumină. Este o soție bună, o mamă bună, o bunică bună. Are o pasiune deosebită pentru pictură. Nu știu când se odihnește, nu știu când doarme. Avem un ritual. Dimineața vine și îmi spune livrat, adică mi-aduce un tablou. Când îl termină, e ulei, durează, nu știu ce, dar dimineața când mă trezesc, eu nu știu că ea pleacă în atelier și lucrează, că atelierul e tot în casă. Și dimineața zice livrat. Eu mă ocup să-l pun la uscat, să-l pun într-un loc unde avem noi, pentru noile tablouri, acolo e locul lor până când ne obișnuim cu el, până se usucă, până îi punem rama și, mă rog, crocodilul pe spate. Astea sunt lucrurile care le fac eu. Și nu știu când se odihnește. Pictează, îi place, visează, studiază mult. A vrut să facă școala asta. E destul de complicat. Facem naveta de la Ploiești. Este încă în activitate. Este un mare avocat de succes. Deși acum mai rărit-o puțin, că e și vârsta și se ocupă și cu pictura, dar în continuare nu este ieșită la pensie și nu este ieșită din activitate. A crescut 2 copii de excepție, bine educați, bine instruiți, cu nepoței, cu profesii foarte bune. Deci superlativele le puneți dumneavoastră. Eu vă spun numai vă înșir, că așa vă spune, extraordinară, e nemaipomenită. Da, le puneți dumneavoastră. În rest,
E un om excepțional, așa, cum îl știu eu și cum îl cunosc eu. Nu că este soția mea, dar așa este. Și e păcat să nu îi spun acest lucru în fața oamenilor, fiindcă picturile reprezintă un pic și sufletul ei și munca ei pe care a pus-o în aceste lucrări. Avem mult mai multe, da? Domnul profesor a zis să facem o tematică și sunt sute de lucrări pe care ar merita să fie expuse într-un cadru mai larg. Da? E bine și la Târgoviște, ne bucurăm de gazdele noastre care ne, de domn profesor și de cei care îndrumă. Vrea tot timpul să se fie perfectă și în artă, cum a fost în viață, în toate domeniile pe care le-a păstorit. Așa că noi urăm decât succes și multă, multă sănătate. Am mai spus, șeful galeriei m-a mai auzit spune lucrul ăsta, zice, ușor nu e nici cântecul. Nimic nu e ușor pe pământ, pentru că roa e sudoarea privighetorilor care toată noaptea s-au ostenit cântând. Eu câteodată mai zic, e sudoarea privighetorilor care toată noaptea s-au ostenit pictând, desenând și cântând. Da, poftiți, vă rog.